accident în momentul în care s-a întâmplat. Bună seara, vă rog să ne spuneți, să ne povestiți ce s-a întâmplat. La în jurul orei 16 și 11 minute, cred că s-a înregistrat accidentul mai exact, eram aici afară pe terasă, am văzut un elicopter venind dinspre Năvodari, mergând foarte frumos, foarte lin, sub nicio formă cu flăcări sau cum s-au vehiculat foarte multe, că a explodat elicopterul în aer, nu sub nicio formă, a ajuns foarte ușor deasupra apei. În momentul impactului, aveți senzația că vrea să aterizeze pe apă, în momentul impactului cu apa, avionul s-a dat peste cap, probabil că s-a rupt coada, nu pot să spun cu exactitate pentru că asta nu am văzut. A fost așa, apa s-a ridicat și atât, după 10 minute, au ieșit patru capete la suprafață care strigau îngrozitor: ajutor, ajutor, ajutați-ne, ajutați-ne, o să murim înghețați. Dumneavoastră ați sunat la 112. La 16 și 12 minute telefonul a înregistrat că, norocul nostru că în zilele noastre există telefon cu calculator și nu o să ne mintă niciodată, așa cum încearcă autoritățile deja să mușamalizeze. Nu, la ora 16 și 12 minute a fost primul meu apel la 112. Ce v-au zis cei de acolo? Că știm, s-a înregistrat apelul, știm și mi-au închis telefonul. Cred că am sunat de 7 ori pentru că țipetele erau îngrozitoare. Este absolut îngrozitor să auzi cum niște oameni țipă: ajutați-ne, ajutați-ne că o să înghețăm, și tu să nu poți să faci absolut nimica. Fiind la o aruncătură de băți, ai senzația că întinzi mâna și poți să-i ajuți. Și de fapt n-am putut să fac mai mult decât a da telefon. În continuu, cred că am sunat, am vorbit inclusiv cu pompierii la telefon, care mi-au spus: ieșiți pe stradă, ieșiți pe stradă, în sensul că să ieși pe stradă pe Bulevardul Mamaia. La ora 18.03, încă o dată, tot calculatorul a înregistrat această oră, pompierii nu erau aici. La ce oră au venit și cum au ajuns să înțeleg că era o barcă fără motor? Țipând foarte tare la 112, mi-au dat legătura la pompieri. Cel de la dispecera de la pompieri îmi spunea că mașinile de pompieri au plecat din Constanța și din cauza asta întârzie foarte mult. Sirenele se auzeau, le-am văzut spunând la telefon să nu se oprească la rec, să meargă mai în față, să meargă până la butoaie. Exact în față la butoaie s-a întâmplat accidentul, deci nu avea rost să se oprească la rec, adică să mai facă niște kilometri pe jos sau cu mașinile degeaba. Ei s-au oprit toți la Rex și au venit pe jos. La ora 18.03 eram în mijlocul străzii, vorbeam cu pompierii la telefon. Aici pompieri nu erau. Erau, în schimb, două mașini de salvare care au venit mult mai devreme, dar care nu au avut efectiv ce să facă, pentru că nu sunt echipate. Adică nu erau echipate cu o barcă să poată să ajungă până la victime, nu. Dar victimele cam 20 de minute au strigat, după care nu s-a mai auzit nimic. În momentul în care au ajuns aici cu barca, ce ați văzut? Că au plecat patru cu o barcă cu motor, care motorul nu a funcționat și au plecat, au dat cu vâsle, la vâsle. Iar un pescar, am înțeles, dinspre Ovidiu a venit cu o barcă de pescar simplă cu motor. El a fost primul care a ajuns la locul accidentului, nici de cum pompierii noștri. Pompierii erau departe. Aș putea doar să spun un singur lucru, că oamenii ăștia chiar au murit cu zile. Și au murit cu zile din cauza sistemului. Nu știu, 112 ar trebui să coordoneze și ar trebui, de fiecare dată suntem luați pe nepregătite și cu siguranță vom fi în continuare luați pe nepregătite și noi nu vom fi pregătiți niciodată pentru nimic, pentru niciun accident, pentru nicio intervenție de genul ăsta. În prima fază știm că o persoană a fost salvată. Cine anume a dus persoana respectivă la mal? Este vorba despre o femeie. Nu știu să vă spun cu exactitate cine a adus persoana, știu sigur că a găsit-o acel pescar. Deci nu pompierii au ajuns primul, acea barcă de pescar a găsit victima. Credeți că dacă pompierii s-ar fi mișcat puțin mai repede sau autoritățile în care ar fi trebuit să facă ceva, ar fi existat șanse de supraviețuire pentru cei care se aflau în elicopter?
Sunt convinsă, vă spun, este un sentiment absolut îngrozitor să auzi patru oameni cum țipă, cum... Și putea spune că zbiară, deci au fost niște momente îngrozitoare. Și tu să nu poți să faci absolut nimic, ca și autoritățile să nu se miște. A fost îngrozitor, vă spun sincer. În momentul în care elicopterul era deasupra lacului, care erau condițiile meteo? Era ceață la acel moment? Nu, era o vreme superbă, era soare, era frumos. Noi doar ce am ajuns de la București, aveam jumătate de oră de când venisem, ne bucuram pur și simplu de soare, copiii alergau prin curte. Așadar, iată că...